Am căutat iubirea ca pe cetate sfântă, ca pe un cer de cântec în lumea de dureri. Am dat năvală în viață spre tot ce ochiul încântă și-am întâlnit durerea, dar cerul nicăieri. Am căutat iubirea ca patrie voioasă, ca prin pământ edenic, de pace troienit, să spun odată clipei, rămâi, ești prea frumoasă, și-am străbătut pământul, dar pacea n-am găsit. Am căutat iubirea ca pe un cer al firii și am vrut să ies în cale cu lanul de finic, să sorb din cupa lumii nectarul fericirii și-am spart în sânduri cupa, căci n-am găsit nimic. Am căutat zădarnic, dar într-o primăvară am întâlnit în cale deodată un drumeț. Pe umerii săi trudnici purtau grea povară, o sarcină de strențe și cioburi fără preț. Trecea pe-o cărăruie, întâmpinând batjocori, lăsând să-i rupă câinii din haină cât un falt. Urca pe colț de stâncă și în urma lui pe-a locuri vedeam pe piatra rece sclipiri de sânge cald. Și totuși, în privire, avea un cer de taină, cum n-am văzut în lume, în ochii nimănui. Și-am vrut să-i smulg povara, dar am căzut cu spaimă, căci mult mai grea ca plumbul era povara lui. M-am ridicat de grabă și l-am ajuns din urmă să aflu ce comoară în sarcina strâns. Dar am simțit că viața, ca d-un plăpăt, se curmă când l-am privit în zdrențe cu tremurat de plâns. Că se vedea în povară un clopot ca de cloacă, un clopotit de drojdii, un spumec de scursurii, tot ce-i murdar și putred. În lumea asta întreagă, vuia strivind grumazul sărmanelui făpturi. Dar unde duci, străine, povara ta ciudată, povara de o sândă, sub care atâtea pleci? Am întrebat frumețul, iar el mi-a spus în șoaptă, spre apele uitării, ca soar rung pe veci. Aleluia, aleluia. Dar tu, vorbi străinul, urcând încet privirea, dar tu, pe cine cauți, înrourat și crunt? Eu am șoptit în sină, eu căutam iubirea. Iubirea fu răspunsul străinului, eu Domnul sunt. Amin.